Băi, frate, mai era din Brava, adut ca întorc. Da. Mă auzi, pe doi Constantiniți, fratele meu director. Pe doi Cristian. Da. Nu, decan. Da. Mai a fost Corica? Dă-mă și mie numărul Părguțului. Pre doi Cristian. Băi, scrie-mă 0253. Este în Alexandria, a fost director la 0253 278 050. Rața ai zis la mână. Vă rog să păstrați liniștea. Dacă urmează cineva că nu trebuie să-l asculte. O să vedeți surpriză. Mi-a cerut numărul. Bravo, Mitică! Mai știi ceva despre tine? N-avem. Ți-ai epuizat toate ca directorul Parlamentului. Mersi. Mersi mult. Da. Nu, eu sunt de el, de la 12 ani. Bune. Ei sunt foarte des. Mersi, sănătate. Numai bine, sănătate. De ce farmacist? Am o nebunie. Gata, mă? Am câteva farmacii veterinare. Sunt privatizat. Rața, nu știu. Băi, de la asta e un am ce să Acum mai viitorul. 316. Da. 8-9. Da, așa. Păi, tu nu știi pe de rog. Bă, e ușor. Unde dai cu știe Florin până? Băi, E și poți vorba în Germania. Telefonul? Germania. mulțumesc organizatorilor, mulțumesc colegilor care au participat. Am lucrat la Dăzuleni, în localitatea natală, 26 de ani, șef de complex. În prezent sunt inspector de zonă. Inspector de zonă în Dolj, tot pe zona Dăzuleni. Am o fată și două nepoate, una în clasa 9 și una în clasa 12. Ce frumos! Dăzuleni? Licența Lucioana. Băi, când vine ăsta din Dăzuleni să... Mai am luat-o, depinde de bine. Să dăm cum e scris acolo, că nu le-am e nevoie de calculator și ne pare și de bani. Că aveți copiii să fie lângă mine, că așa e bine. Trebuie să mergem la apartament la tine. Să dea Dumnezeu să fim sănătoși cu toții, să nu mai putem întâlni. Că asta este plăcerea la colegii noștri și la domnul profesor care au venit aici. Vă mulțumesc tare mult și multă sănătate. Părincă, dă-mă numărul să scrie pe ceva. Ana, e asta. Îi dăm o... Haideți să-l zic pe altul. 0726. Dăm copii. Chiar tu și-ți lapte, da? Zi, 0726 0 4 7 2 3 90
Cât? Sunt 0744. Stai să... Da, bă, 21. 21. Zioana. 0744. 316. 81. Da. Mai aproape, nu vedem. Am terminat facultatea. Dar chiar te-ai terminat? Nu a început-o. Bă, a fost un chip astfel. Da, pentru că ne-am Păunescu citeai și dimineața a uitat. La 51 de ani, băi, și el vedea negru. Nu, atât vedea. Era negru Păunescu. Și alt negru vedea. La histologie nu le... Care Am plecat, am luat formația asta în 66, aici scrie 71, am terminat în 72, dar mă bucură să fiu în rândul colegilor cu care am plecat. Realizări. Ca toți am trecut pe toate treburile, 10 ani de zile am fost în județul Ialomița, pornind cu șef de fermă la CAP-ul, un fel de director la un complex de plăci, după aceea în anul 82 în municipiul București, trecând de la fermă, la medic de câini și pisici, medic în piața Obor, direcția sanitar-veterinară, șeful veterinare și 6 ani de zile în sistemul privat. A ieșit ceva la piața Obor? Căsătorit cu o colegă care a terminat anul 72, pe domnul Sărmai Pașcu. Suntem împreună pensionari și ne simțim foarte bine și așteptăm ca anii care au terminat de 72 să știți că sunt foarte conștiincioși. În 10 ani de zile i-au făcut întâlniri. Aștept la anul o altă întâlnire în care ar mă simt bine și acolo. Să mai facem un metru. Vă doresc multă sănătate și să ne vedem cu bine în continuare. Hai, doctor, ce mai mății cu trici? Și se înceapă Dansul. în 2 momente vreau să vă domnul profesor. Vreau să mă... Nene. Sârdea, Nadia, la este vicepreședinte la e ceică. Dați un pic, vă propun să ieșim pe stări, după ce vorbește domnul profesor Curcă. Facem poți. Da, înainte, bine, bine. Înainte să ne apucăm de împreună. Desigur, cadre didactice sunt puține în viața acum, unele care, din probleme de sănătate, nu au putut să participe. În facultate, majoritatea cadrelor sunt tinere, în jur de 50 de ani și sub 50 de ani. S-a dus vorba că activitatea a căzut față de ceea ce dumneavoastră ați depus-o în perioada anilor
1966-1971. Este adevărat acest lucru, dar actualii studenți au mijloace de pregătire mult diferite decât ce le-ați avut dumneavoastră. Este vorba de calculator și internet. Lucru care le favorizează foarte ușor cunoașterea diferitelor aspecte. În legătură cu relația dintre grupuri, pe serii, pe promoții, constat că se adeverește vorba cântecului: iarba verde de acasă, să te rătăcești prin lume, nu te lasă. Iată că sunt colegi care au umblat prin lume, dar acasă s-au întors. Și îmi amintesc de cuvintele spuse de Papa Ioan Paul al II-lea, cu ocazia vizitei la București, când s-a întâlnit cu Patriarhul României, când a spus că România este grădina Maicii Domnului. Și, plecând de la aceste vorbe, am căutat să văd care este substratul. Vizitasem Vaticanul, vizitasem Biblioteca Vaticanului, cunoșteam o serie de lucruri, dar insistând pe probleme de arheologie, pe probleme de istorie antică, am constatat, de altfel am și comunicat, am și publicat, că pe teritoriul României de astăzi, incluzând și Basarabia, a existat o cultură cu 6.000 de ani înainte de Hristos. Este vorba de gânditorul din Hamangia, în care acel gânditor are o înălțime, o statuietă de 11 cm, lat la umeri de 7 cm, care este de o concepție deosebită și a fost conceput înainte de piramidele lui Cheops, cu 1000 de ani. Urmează apoi cultura cu Cuteni la Iași. Urmează gânditorul din Târpești, în zona Moldovei. Urmează cultura cu Melnița, din zona Olteniței. Urmează apoi Sarmisegetuza, cu scrierea cuneiformă de la Tărtăria de Mureș. Urmează Cuiul Dacic, care, după studii, nu se poate explica de ce nu a ruginit de atâția ani. Toate aceste statuete au fost analizate, să nu se creadă că sunt artefacte făcute acum să arătăm vechimea, dar testele cu carbon radioactiv au arătat vechimea lor. Deci, pe arealul pe care trăim noi astăzi, în România, cum îi spuneam, interbelică, se găsesc cele mai vechi culturi și arheologii vor să scoată acum din obscuritate aceste culturi care constituie civilizația Europei. Nu noi ne-am luat după italieni, după nemți, după francezi, ci de la noi au plecat culturile în Occident. Acest lucru trebuie să ne dea un imbold. Civilizațiile s-au rotit. Suntem acum undeva în jos, într-o criză morală mai mult, alături de cea materială. Dar, prin cunoașterea trecutului, trebuie să avem speranța că vom avea un viitor mai bun.